primit de la Dumnezeu harul minunilor pe Patape cel Mare cu laude sau cinstim. Bucură-te a Egiptului odraslă dumnezeiască, bucură-te comoara cea de Dumnezeu dăruită ortodoxilor, bucură-te apărământul și slava și să te laude pe tine, Părinte Patapie. Har, izvorăște racla ta și tămăduiește patimile și veselește sufletele noastre, drept care, apropiindu-ne de dânsa cu evlavie, de sfințenia cea dumnezeiască, Părinte, ne umblem. Cu împreună pătimire, dăruiești celor de pretutindeni ce vin cu credință fierbinte la cinstitele tale moaște, Patapie de trei ori fericite, cela ce vinde suferința sufletului și a trupului nostru. Mare apărător, avându-te pe tine neamul creștinesc, prea fericite, de toată năvălirea vrăjmașului se izbăvește, pe care îl păzește nevătămat totdeauna de toată turbarea, Părinte Patapie. Păzește și acoperă pe binecredincioși și creștini de toată primejdea și vătămarea și nevoia, Părintele nostru iubitor Patapie. Toate oștile îngerești înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinți împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Lauda creștinilor și apărător al monahilor te arăta Patapie, Părintele nostru, prin nevoință, prin patim și cu rugăciuni a mântătire către Dumnezeu, a mijlocit neîncetat pentru noi creștinii cei păcătoși și predniși de osândă. Slavă celui ce s-a proslăvit prin tine, slavă celui ce ți-a dat ție putere, slavă celui ce ne-a luminat pe noi prin nevoința ta. De toată cursa vrășmașului și de năvăriri și din primejdii și nevoi, Sfinte Patapie, păzește-ne fără de vătămare cu mijlocirea ta, cerând iertare de greșelile pentru noi toți, Hristoase Dumnezeule, cel ce ai îndrăznire către tine, căruia nu înceta te ruga ca să petrecem în liniște viața noastră, toți cei ce suntem necăjiți, cumplit de grele boli, cei ce suntem bolnavi și suntem în primejdii și alergăm spre rac la Sfintelor tale, moaște Patapie, vindecă-ne pe noi, dăruim tuturor pace, sănătate și liniște. Și Dumnezeu să milostivească spre noi și a Sfântul Patapie să fie mijlocitor pentru neputințele noastre și vindecător pentru bolile noastre. Mai salutăm!